Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la Zodia Leu pentru luna mai. Pentru cei născuți în Zodia Leu sau cu ascendent, planetă în Zodia Leu, în primul rând încep aici prin a vă spune un pic de atenție la cheltuieli în luna mai. De ce? Pentru că văd că foarte mulți dintre voi în luna mai aveți tendința de a cheltui foarte mult, de a cheltui sume mari de bani. Pe lângă asta, pot să spun că un pic de atenție și pe partea de sănătate. De ce? Pentru că s-ar putea în momentul în care voi cheltuiți, în momentul în care după aia trageți linie și vă uitați în cont, s-ar putea să realizați că sunteți pe minus și în momentul ăla să faceți așa, nu știu, un atac de panică sau ceva și să dați într-o altă latură, da? Deci aici un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. Mulți dintre voi veți avea tendința, sau multe dintre voi veți avea tendința ca în luna mai toată această cheltuială să fie pentru persoana iubită și mai apoi după aia persoana iubită să vă întoarcă spatele. Deci mare atenție la ce cheltuiți, pentru ce cheltuiți și așa mai departe, pentru că îmi este foarte clar că în momentul în care ajungeți, cum se spune, la fundul sacului, nu o să fie o situație prea drăguță pentru voi. Mai avem aici, poate să fie vorba și despre o pictură, nu știu, poate că cineva vă spune, uite, investește în tabloul ăsta că este foarte valoros, dar de fapt să constatați mai târziu că nu este atât de valoros pe cum vi s-a spus. Mai apoi cineva să auziți după ce cheltuiți, nu știu, sau voi să ziceți ceva de genul săracul, amărâtul, ceva de genul, nu știu ce e aici cu săracul. Da, se poate întâmpla chiar să vă fie milă de cineva și să îi acordați prea multă atenție decât ar fi cazul, da? Să vină în fața voastră o persoană să pară că este neîngrijită, că este sărac, că este mai știu eu cum și vouă să vă fie milă și să mergeți cu persoana respectivă, să îi cumpărați tot felul de lucruri și mai apoi să constatați că de fapt persoana respectivă nu merita toate acele lucruri și că voi poate v-ați cheltuit economiile și așa mai departe. Deci mare atenție la tot ceea ce ține în legătură cu banii în luna mai. Pentru că pentru voi va fi o perioadă vrând să faceți bine cuiva, pentru voi va fi o perioadă destul de negativă. Mai văd aici râpă sau ceva de genul, ca și cum, după ce ați făcut cheltuiala asta, v-am spus, e ca și cum voi singuri vă dați peste mâini și peste picioare sau poate că vreți să lăsați moștenire cuiva, averea voastră în luna mai. Este bine momentan să stați liniștiți și mai apoi să vedeți dacă, lăsați să treacă luna mai și mai apoi vedeți dacă persoana respectivă merită sau nu merită să-i faceți acte pe averea voastră. Pentru că, așa cum am spus, s-ar putea să constatați că persoana respectivă nu merită să faceți aceste sacrificii. Sau poate vine cineva la voi și vă promite anumite lucruri, dar la fel aveți grijă. Sau poate cineva zice, nu știu, dă-mi 50 de lei ca să-ți dau 1.000.000 de euro. Stați liniștiți că nimeni nu vă dă acești bani gratuit. Da? Deci mare atenție din punctele astea de vedere în tot ceea ce e în legătură cu bani, avere și așa mai departe în luna mai. Pentru că s-ar putea ca mai apoi, de la toate aceste probleme, să apară și anumite probleme de sănătate, mai ales când vedeți că ați pierdut averea sau ați pierdut foarte mulți bani sau ceva de acest gen, să se declanșeze acolo ceva care să fie pe parte de sănătate și mai apoi tot voi să aveți de suferit vrând să-i faceți
un bine altei persoane. Deci mare atenție! Mai văd aici că sunt foarte multe bârfe sau poate că voi discutați foarte multe lucruri cu anumite persoane, însă aveți un pic de grijă cui le spuneți, pentru că nu toate persoanele sunt de încredere, nu toate persoanele vă țin secretele și mai apoi la fel tot voi veți avea de suferit. Deci aici mi este foarte clar că voi în luna mai cam trebuie să aveți puțină grijă din toate punctele de vedere, și financiar și cât de mult povestiți cu alte persoane, pentru că cumva luna mai pe voi nu vă favorizează atât de mult cum ați vrea sau cum ați crede, chiar dacă poate până acum aceste persoane v-au demonstrat că pot fi fidele, că pot fi de încredere și așa mai departe, uite că acum se demonstrează că de fapt nu este așa, că aceste persoane sunt de fapt răuvoitoare sau poate că nu sunt neapărat răuvoitoare, dar acum, nu știu, li se pune lor pata, ca să spun așa, în luna mai să fie un pic mai diabolici decât în mod normal. Mai avem aici ceva în legătură cu 39 de grade, deci e posibil ca unii dintre voi să răciți sau ceva, să faceți o temperatură de 39 de grade, nu știu, 39 de grade, ceva cu 39 de grade, dar nu știu exact ce. Mai văd aici că o persoană din trecutul vostru își dorește să se reîntoarcă, dar nu este persoana potrivită pentru voi, nu e la fel, nu este persoana în care voi să aveți încredere, dar n-ar fi nimic exclus ca și voi să aveți tendința de a vă împăca cu o anumită persoană din trecut. Este bine să vă stăpâniți, să nu faceți mesaj unei anumite persoane din trecut, pentru că odată ce acea persoană face parte din trecutul vostru, nu mai are ce căuta în prezentul vostru. Dacă vreți să mergeți într-o direcție pozitivă. În luna mai este bine și cu dragostea să vă stați un pic mai liniștiți, pentru că, da, puteți întâlni persoane, nimic de zis, dar din punctul meu de vedere, aceste persoane pe care voi le veți întâlni în luna mai sunt doar persoane care își doresc o simplă aventură și cam atât, sau își dorește să obțină anumite beneficii de la voi și cam atât. De asta am și spus, un pic de atenție aici în luna mai pe toate planurile în cazul vostru. Nu vorbim doar despre un plan sau altul, ci pe toate planurile, pentru că vă văd că și inima vă este rănită și, așa cum am zis, și partea financiară e lezată, deci mare atenție. Mai văd aici un pic de atenție iarăși la gândurile voastre, pentru că sunteți foarte îngândurați, dar problema este că sunteți îngândurați în ceea ce ține de parte negativă, nu pozitivă, și veți avea tendința ca în permanență să gândiți negativ, nu pozitiv, despre absolut orice, și atunci cumva și atrageți acea negativitate în viața voastră. Aici văd că la voi, și dacă discutați cu cineva, vorbiți cu cineva și persoana respectivă începe să se vaite că o duce greu, că are probleme și așa mai departe, cumva voi luați din energia persoanei respective și o aduceți în viața voastră, în sensul că după aia automat, imediat începeți voi să ziceți, vai, săraca persoană, vai, oare cum pot să-l ajut, oare ce să fac, și cumva atrageți voi de partea voastră acea energie negativă a persoanei respective. Deci un pic de grijă. Da, văd că sunteți foarte supărați, văd că descoperiți anumite măști ale unor persoane și la fel tot voi sunteți cei cele rănite, pentru că persoana care poartă masca nu se simte vinovată cu absolut nimica. Mai văd în jurul vostru o persoană care pur și simplu, în momentul în care vă vede supărați, este în stare să vă mai... Știi cum se zice, când te vede cu un picior în groapă, îți mai dă un avânt ca să cazi cu ambele. Cam așa este și această persoană.
în viața voastră și vă veți da seama și vă veți îndepărta de această persoană, chiar dacă până acum totuși v-a fost milă de această persoană și ați ținut-o cât mai aproape de voi. Acum ziceți, gata, ajunge, m-am săturat, am și eu dreptul la liniște sufletească și așa mai departe. Aș putea să spun că în luna mai faceți o curățenie destul de clară în viața voastră, pentru ca luna iunie să o începeți, cum se spune, de la zero și într-o altă notă mult mai pozitivă. Cam atât am avut de spus pentru voi pentru luna mai. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună cât mai frumoasă. La revedere!